vincitrice di Miss Muretto 2011, 58esima edizione di Alassio, è... Aprite pure le buste, ragazze. La numero 14, Liliana Popescu! Moldoveanca în vârstă de 20 de ani a reușit să câștige prestigiosul concurs de frumusețe Miss Muretto datorită dimensiunilor sale de invidiat, 88, 69, 90. Non mi sono ancora svegliata da questo sogno che lo sto vivendo qui. Sono molto felice che sono riuscita ad raggiungere qui. È stato il mio sogno da tanto tempo, quindi adesso mi sento troppo felice. Moldoveanca spune că mai mulți ani la rând a urmărit concursul din sală, dar în acest an și-a luat inima în dinți și a decis să participe la competiție. Părinții săi sunt extrem de bucuroși pentru succesul fetei lor, pentru că de mică își dorea să câștige un asemenea concurs. Itartas scrie că fata își dorește să lucreze în turism. Totodată, agenția rusească de știri precizează că Liliana Popescu, pe lângă limba maternă, vorbește la perfecție limbile rusă, engleză și italiană.